Salutare tuturor, aici este Bobo Spider și bine ați revenit la un nou video, oameni buni. Astăzi ne jucăm Clothing Store Simulator, adică pe scurt ne vom deschide propriul nostru magazin de haine. Deja la câte simulatoare am jucat, putem spune că suntem un fel de Johnny Sins al gamingului, că deja suntem experți în mai toate domenii. Reparăm mașini, avem benzinării, avem supermarkete. Ce mai poți să-ți dorești de la viață? Suntem deja experți în toate domeniile posibile. Bine, acum nu avem încă experiența unui magazin de haine, dar o să o dobândim astăzi după ce o să testăm acest joc. Dar înainte de toate, oameni buni, ce vă rog eu micuț, dacă coloșa ar fi super drăguț din partea voastră, dăm un new game și să vedem ce ne așteaptă pe noi în acest joc. Nu cred că o să fie, cum zic, un simulator ceva mai diferit față de altele, așa cum, spre exemplu, s-a întâmplat cu Gas Station Simulator, care era ceva mai mult decât un simplu simulator, dar poate o să fie interesant, așa cum a fost Supermarket Simulator, spre exemplu. Bun, tutorial, go to the computer and order your first products. Mă, ăsta sigur nu e făcut de aceiași oameni care au făcut Supermarket Simulator, pentru că arată absolut la fel, mai mult sau mai puțin. Dar cred că e același engine, același asset, aceeași nebunie, nu e nimic diferit. Am luat masa pe sus, Doamne ajută, nu e ca și cum contează prea mult. Ok, ce avem aici? Foarte multe poze cu AI. Mamă, deci ăsta este făcut. Ăsta e făcut pe butuși, bă, băiatele, mă, uite. De-aia nu sunt eu mare fan al AI-ului, dar hai să zicem, ce trebuie să luăm de aici? Go to your computer and order your first products, wholesale. Ce trebuie să cumpărăm? Cumpărăm niște rochii de genul acesta, niște fuste, Dumnezeule, niște furniture, da, uite, niște fitting room-uri ne trebuie, caserie, ne trebuie caserie, hai spune și niște shelf-uri acolo. Deja trebuie să lucrăm, branduri nu avem pe aici, branduri anume, cu care putem să lucrăm și design special, deci cred că când ajungi mai șmecher, atunci e altă schemă, bun. Buy this, un singur lucru l-am rezolvat, bun, așteptăm să ne vină lucrușoarele aici, cred că trebuie să vină lumea la casă, ne-au ajuns lucrurile, bă, dar le-a lăsat să mă bată, Dumnezeu, le-a lăsat. Nu că în stradă, ci în Omega stradă. Bă, dar nu voiam să-l las acolo, să zicem. Gata, am aranjat toate rochile astea aici. Dar hai mai întâi să luăm restul de chestii ca să putem pune lucrurile. Oh, alo, open the box. Ah, ăsta e fitting room-ul, Carrie. Cum rotim? Care e intrarea? Ok, asta nu e intrarea. Imaginează-ți să fi pus asta acolo. Hai că-s idiot. Imaginează-ți să fi pus asta acolo și să zic, da frate, intrați acolo în fitting room, ce așa. Iar am pus-o. Da mă, da, intrați pe unde puteți. Ce Dumnezeu. Gata, avem și fitting room acolo ca să nu se schimbe lumea de față cu toată lumea aici. Așa, luăm și noi asta. Dăm așa, undress-mi eu unboxing-ul, s-a amplasat ăsta, hai să zicem că la limită, aici se vinde haina cu tare, bă, dar ce fac eu că, hai că e bine, eu mai am niște haine, mai trebuie să comandăm un de-asta de omerașe, că n-am, da, dă-o-lea că așa că e jale, dă că e jale, add to cart, bye, deja am rămas pe sărăcie, ăla, mi-a călcat pachetele, dă-te mă de aici, bă, Doamne, am crezut că îmi calcă pachetele, sunt neserioși acum. Gata mă, eu am crezut că o să ne facem și noi propriile noastre haine, dar cred că mai târziu ați văzut că aveam ceva acolo, special design sau cine știe ce nebunie. A, dar le puteam pune undeva pe jos, dar nu contează, nu, să avem câte multe. Set your own prices from the computer. Stock. Ok, new price 50, recommended price 50, approve, price updated. Ok, bun, le-am pus prețurile așa cum spune acolo, open the store, boom, suntem deschiși, îi așteptăm să vină, shipping office, deci eu cu ăștia trebuie să mă cert aici, ăsta e un fel de the fan courier, bă, ceasă acum, mi-ați aruncat lucrurile în stradă, nu vă e rușine, mă, dacă mai am acum de voi, mă, aici și ce ar trebui, mă, ne trebuie, stai așa, trebuie să punem muzică de aia specifică de H&M, stai un pic. Mamă, și cum ne numim noi magazinul acum? H&M Bob. Deci sună ceva droguri. Băgăm și niște muzică de aia ambientală. Așa, direct. Perfect. Veniți, o, bună ziua, ce-ați cumpărat, mă? Mamă, astea pun-le acolo direct in the bag. Bine, mai trebuie să mai facem noi o chestie ceva specifică magazinilor. Complete order, gata, mă. Congratulations. Complete order. O, da, ce vă înghesuiți, mă, toți aici? Bă, o să am nevoie de
ajutor aici, o să trebuie să angajăm pe cineva 100%, stai așa. Trebuie să facem ca în magazinele de la haină, stai. De haine, de la haine. Mirabela, Mirabela, te rog, la casă, te rog, Mirabela, mersi. Știi, ceva de genul ăsta, trebuie să te pui foarte aproape de microfon. N-am eu de microfon de la de pe vremuri, că făceam eu o treabă. Bun, mamă, pleacă bănetul, sunteți serioși? Bă, da, avem numai haine de femei, acum am observat. Sunteți un joc făcut de femei? Și eu nu știu, păi, dar am făcut fitting room-ul ăsta ca să ce, bă, să stea aici. Așa, mă, te și testează, putem să vedem și noi? A, deci nu poți să vezi picioarele, zici că e cineva acolo. Sau? Uite, mă, da, să văd pixeli. Ia, ce cumperi tu, mă? Și al meu fustă, fii atent. Nu pot să cred. Sper să vă vină bine. Dar și voi îmi bacșiși ceva? Tu ce-ți cumperi, brodere? Ah, perfect, la cămașă, ok. Mă speriam puțin acum că al meu vrea să-și cumpere fustița sau ceva de pe acolo, ok. Gata, bro, ia de aici și tu. Vezi că ne-am scos banii înapoi, ce aveți? Mamă, ăsta zici că e la din Call of Duty. Ești nebun. Ia din Call of Duty, Cold War. Murim. Asta și-a luat și fustă, și-a luat și cămeșă. Dar toate sunt de femei, fii atent. Bine, a luat cămașa aici. Poate n-a luat-o pentru el, știi. Fusta era mai clar. Uite-l pe al meu, de fapt, și-a luat rochie. Ce zici, bro? O, bună alegere. O să stea bine pe șolduri. Ce-ai? Superb. Despre ce discutăm aici? Bine, trebuie să mă uit să văd ce mai putem upgrada și ce mai putem aduce. Dar legit e făcut foarte asemănător cu Supermarket Simulator, ceea ce nu e un lucru rău. Nu e un lucru rău, dar din păcate nu prea aduce ceva ca să zici că mamă ce tare e, știi, gen. Să siameze ce-au pățit. S-au îmbrăcat la fel, la aceeași atitudine, cred că e și același model, doar cu papuși diferiți. Dați-mi banii, vă rog, aici. Ce mai putem cumpăra aici? Employees, payment-uri, store manager și, oh, poți să te așa upgradezi. Ok, deci e mai mult de atâta. Cred că singurul lucru care mă dezamăgește aici e faptul că avem AI stuff. Oh, nu mai avem rochi. Oh, trebuie să mai cumpărăm rochi de astea. Stai un pic. Mai putem cumpăra? Așa, dă mai multe de astea că plânge copiii mei după ele. Ce aveți? Oh, bună ziua, scuzați-mă. Da, fata mea, stai așa. Am luat rochi de astea. Să plece. Oare poți să le pui undeva? Place mode. Ok, lasă-le acolo. Ăla-i spațiul nostru de depozitare. Să stea fabulos, bro. Două cămeși și de-astea te-ai dus. Spre ce vorbim aici? Cred că trebuie să mai cumpărăm un set ăsta de omerașe. Ce-au făcut, mă? Ăștia au plecat. Start a new day. A, s-a terminat ziua. Gata, payment-uri. N-avem nimic de plătit aici. N-avem împrumuturi făcute. Store manager. Nu putem să upgradăm nimica. Angajați n-are sens să le dăm 100 de bastârci. Nu pot să-i... De ce nu pot să-i cumpăr? Am trebuie level 15. Bă! De alte shelf-uri. De dumă și mie unde stă. Că arată mișto. Branduri. O, m-a plecat brandilul. Prima noastră colaborare. Păi și ce presupune o colaborare aia? Că tutorialul e Nema, dar... Acum nu mai puteți să mă acuzați că n-am citit tutorialul sau ceva, știi? Păi tutorial n-avem. Ce înseamnă treaba asta, bro? Gata, pus aici astea. Bun, și noi astea de pacile, vedem dacă le putem așeza undeva, dacă nu, nu. Putem, mă, să punem câteva din ele. Putem să le combinăm? Nu pot să le combin. Ok, astea le lăsăm ascunse după teșghe aici. Astea sunt secretele. Astea sunt secretele. Sunt produsele secrete. E ca atunci, știi, ca în magazinul ăla, fast food-urile din America. Sosul secret al bucătarului. Oh, avem chestii noi. Damn. Stai un pic, bro. Deci astea sunt la colaborare. Și mai am eu bani să cumpărăm chestii. Hai că mai luăm și niște pantaloni de bărbați. Aiurea, bă. Trebuie să ne extindem grav. Azi că vine tanti asta aici și ne rezolvă ea cu toate. Tanti, scuză-mă un pic, a luat niște bluși de ăștia, nesimțiți de ăștia așa. Cei mai obraznici bluși pe care am văzut în istoria asta, despre ce vorbim. Ziceți și voi dacă nu. Nouă meu magazin, dar n-aș vrea că nu pot să pun și eu logo, voiam să pun acolo Bob NM sau ceva de genul ăsta. Sau cred că poți, dar cred că la manager acolo să ne uităm.
să facem level încât să putem angaja pe cineva, că e jale. Ia store management. Vreau să-i schimb numele. A, aici. Bob. NM. Nu știu ce înseamnă asta. Bye. Gata, perfect. Ei, o bună. Gata. Ups. Bine ați venit la Bob NM. Ce stupid arată, doamne. L-am făcut pe repede înainte ca să nu stea oamenii ăștia prea mult aici. Hai mă, las cămașa asta odată, firar. Să pun și eu blugii ăștia. Dar cred că blugii ăștia poți să-i... Poți să-i iei să-i pui aici? Nu. Gata, avem și blugi de bărbați. Bona sera. Gata, mă. A, mă, că s-au făcut stocurile frumos. Mai avem câteva de astea aici, mai luați? A, nu vă dau eu refill acolo, ce înseamnă asta? Hai să luăm niște rafturi. Niște rafturi, clar, și... Trebuie să mai le expunem cumva. Și după aia trebuie să facem un labirint de chestii ca New Yorker. Nu știu dacă ați fost pe New Yorker, știți că mereu pe acolo toate astea s-au pus ca într-un labirint. Și practic chestia asta ar trebui să le mude pe margine, să le pun pe mijloc aici și să iasă o treabă. Știi? Cam asta ar fi ideea, că așa arată stupid. Așa arată super ciudat. O să le mutăm după. Când se termină shift-ul pe asta, o să facem o restructurare a întregului sistem pe aici. Poți să iei cu bidineaua asta level 5. Ah, atunci putem face renovări mai în forță. Și ala fata mea două perechi de blugi. Una pentru ea și una pentru eu liric. Bă, ce ați făcut? M-ați lăsat ăsta aici? Uă, nesimțiți! Mamă, deci trebuie să fiu atent că în fitting room poate să le lase ăstea aici? Nu pot să cred așa ceva. Băi, ce înseamnă asta, mă, bă, dar luați-o, mă, de acolo. A, nu mai avem loc să punem chestii, fii atent că s-a terminat. Să mai cumpărăm chestii. Nu-i problemă. Bă, da, eu le-am pus prețuri la... Scuze. Hai că le-am pus prețuri dacă e la pantaloni ăștia să... Eu dacă... A, nu, nu poți să-ți cumperi fusta de domnișoară. Scuze, știu, frate, e dezastru maxim ce poți să-i și faci. Luăm și... Hai că trebuie să confirme asta. I-am dat acum pentru că vreau să le punem acum. Dacă tot avem cum. Să și mutăm. Ce mă, dar nu am făcut eu stocurile pe repede înainte, mamă. Deci sunt Speedy Gonzales. Sărmâna, sărmâna. A, toată lumea vrea blue shirt. Insane. A, mi-o cumpără două rochii, că nu-i ajunge una și cumpără două, că e șmecher el. Ia zi, bro, cum o să stea cu rochia aia, fabulos, nu-i așa? Și cu blue jeeps. A, n-avem sweatshirt-ul, lasă-o încă, ne punem noi șmecherul, să pun eu separat. Zona de bărbați, zona de femei, țaca, țaca, ăsta a intrat, a văzut prețurile și a băgat picioarele. Așa, parcă-s eu. Parcă-s eu să mor. Eu mă duc în mall-uri și mă dau un magazin de ăsta de nu știu, gen. Oh, ce drăguț, oh, 5 milioane am plecat, nu stă la discuție, Lil, bro. Bun, hai să aranjăm puțin lucrurile astea. Putem să luăm chestia asta perfect. Hai să facem zona de bărbați aici. Țac, elegant. O să luăm și ăsta și tot pentru bărbați îl punem. Asta putem să-l punem în colț aici. Cred că ne extindem prea mult cu zona de bărbați. Zic să o punem așa. Ce am făcut, mă? Ce prost sunt. Gata. Bă, dar ce dobitoc sunt. Nu pot să cred. Gata, mă. Hai zic și ăsta așa, ăsta de femei. Le punem mai așa. Pac. Cred că, nu știu care e distanța acceptabilă între cele două încât să interacționeze ăștia. Da, cred că le ajunge atât. O să mai lăsăm ceva pe aici? Nu. Bun, ne trebuie rochi, ne trebuie ne trebuie d-astea, bro. Stai așa, furniture. Mai trebuie d-astea. Add products. Add. Ne-am dus, dracu. Mai dă și niște de-astea. Ce ai, frate? Mamă, mai am bani să trăiesc? Bă, murim. A plecat renovarea aici. Da, avem muzică din joc? Avem pe Dumnezeu. Noroc, am pus eu muzica mea repede. Am venit să salvez situația, că băieții ăștia. Bun, hai să le pun și ăstora aici. Bine, aici pot să le pun mai aproape pentru că au loc pe partea și pe alta, cel mai probabil.
Ok, și aici o să punem bluzele astea nesimțite. Mai trebuie să luăm niște blugi, bă. Dar mai am loc să mai pun blugi? Mai avem noi niște locuri. Luăm și niște nesimțiri de astea pentru femei aici. Aici o să punem ăla de sport de la luat noi acum, țac. Chestiuțele astea așa. Bun. Nu le mai pot spune? No way. Păi ce raft mai e și ăsta, încă e ultima mizerie de raft. Uuuu, mamă, deci mă... mai zi, m-am enervat. Mă enervez. Ce înseamnă asta? Și tot la bărbați. Am zis că facem labirint de ăla, nu? Adică vă dați seama. Direct labirint ca New Yorker, ce aveți? Și acum o să mă uit să văd să editez semnul ăla mai bine, să arate exact ca H&M. Bă, pune înapoi aici, că e bine. Așa, store manager, signboard, font color, side cost. A, n-avem altceva, space. A, nu, e spațiu prea mare, font size. No, e ok așa, lasă așa, e ok. Warehouse area, avem lucruri de depozitat, shopping bag la level 15. Stocuri bun, n-avem cămeșe de-astea de femei, auleu. Mamă, îți bagi joc? Oh. Respect pentru munca depusă puilor. Atât vă zic. Dorele, adu-a spacardinu. Mă ia inima. Țaolo, mai am eu unde să le mai... Le mai am eu cum să le pun peste. Eu tare sper să fie loc acolo și să nu interacționeze urât, știi? Că dacă interacționează urât o să fie nașpa. Bă, de-astea nu le-am pus aici? Nu erau aici. Niște blugi o să ne lipsească, dar aia e. Bun, cred că suntem... A, prețurile. Nu uita prețurile, Bobby, că așa le-am făcut pe toate. Approve. Gata. Start a new day. Gata. Suntem pe minus, dar nu-i problemă. Fii atent acum că pleacă profiturile. Țaca, țaca. E alt aranjament, mă, altă viață, direct. Despre ce vorbești? Vezi că nu o să-mi tindem toate rufele pe aici și o să ne plece creierii la vale. Despre ce vorbim? A, și ce nici n-am găsit ce să punem. Elegant. Eu nu mai am bani oricum să comand chestii, dar cred că pot pune astea aici. Punem aici. Și luăm ăsta. Este niște bișnițari și jumătate. Scuză-mă, doamnă. Ok. A, de ce au acces acolo? A, ok, deci le pot spune în felul ăsta, cât de cât, numai că e casa la mama naibii. Stați un pic. Facem casa ca într-un magazin de haine cum trebuie. Perfect. Aia zic, mă. Aia nu e femeie, pe bune, pentru că nu e femeie care să nu testeze hainele înainte să cumpere. Nu mai fac de-asta. Mamă, trebuie să cumpărăm blugi. Hai așa, o să cumpăr niște blugi de aia repede, că e jale. E jale, că nu mai avem. Mamă, și rochii trebuie să iau, bă! Am uitat, mă. Lasă, doamnă, nu contează. Ați mai lăsat, mă, ceva pe aici? Poate mai lăsați. A, deci mai trebuia și niște rochii de alea. Scuză-mă, atunci aia e. Comandă imediat. Mai voia rochii. Nu știu ce mai avem puțin. 9, 8 avem destul. Pierdem XP, mă, deci fii atent. Când nu găsesc ăștia ceva, pierdem XP. Am înțeles. Vezi că e de muncă aici, despre ce vorbim. Mai degrabă zici că nu-l ai decât să-l afișezi acolo. Tot uiți să dau confirmare, mă, la toată nebunia asta despre ce vorbim. Bă, dar vezi că e distractiv, adică e supermarket sim, dar făcut cu haine, dar e făcut mișto. Adică mie îmi place și mai ales ce cred că ce poți să mai faci după cu alte colaborări și alte nebunii. Chiar nici m-am uitat, aveam alte colaborări? N-avem decât ce a fost acolo, special design abia la level 7. Scuzați-mă, cum să nu? Îmi place că sunt total puși oamenii ăștia spădos, adică ea s-a dus la bărbați prima dată, el se duce la femei, Tony Stark ăsta meu și-a cumpărat mare rochie și geacă cu țâțe, deci ce ăsta, cămașă cu țâțe, deci ce să mai zic ceva.
Mă, ocolită astea deja toate astea? Ne-am dus. Ne-am dus. Ia uite și pe mea acolo, mă, ce... Ce ancordat e băiatul meu acolo. Bine, și fitting room putem să-l întindem mai mult. Asta o să trească să o mutăm undeva. Să fie o treabă. Aia zic, bro, ia dă și mie asta de aici. A, mă, că am făcut și noi bani. Un ban cinstit aici, așa. Ce mai contează? Nici nu m-am uitat la ce oră închidem. Mamă, ce sincron merg. Am să fii atent cum ar fi să meargă combinat așa mai mereu. Mamă, că aveți de toate, nu vă mai plângeți. Toate s-au zis la bărbat să-și cumpere chestii. Mai zic ceva, mai zic ceva. Dacă mai are sens să mă mai chinu eu cu vreo chestie sau alta. Iau, te-au cumpărat toate cămeșele de acolo. Bine, cele cămeșe de la bărbați arată bine. Înțeleg de ce ar fi asta. Aren't enough of fitting rooms? E, scuză, bro, las. Fitting room-urile mai vin, mai încolo. Cumpărăm noi alta curând. Iu, nu așa asta. Bine, asta pot să aduc cu mine aici. Stai un pic, scuză-mă. Gata. Asta pot să aduc cu mine aici, știi, și să mă duc să iau un fitting room, țac, țac, adu-mi-l și mie. Că dacă mi s-a plâns cu nereușite, nemulțumim și toate alea, gata, mă, dă-și ne... Dă-mă, mă, nu, mă... Mă, nu mă lăsa să iau ăsta, nu știu ce Dumnezeu avea. Ok, fitting room-ul aici... Gata, mă. E... Da, avem două acum, s-a plâns, odată trebuie să plângă cineva și gata, am rezolvat. Ce mă, i-am satisfăcut pe toți. Avem gârlă bani. Mai zic ceva. A, și e freestyle, mă, deci fii atent. Avem muzică? Nu, no, rămâne cu muzica noastră că mai bun. Payment-uri. Uu. Ce să le-am, ce am plătit? A, e chiria. Și astea sunt invoiențuri. Nu am împrumutat nimic, mă, ce aveți? Sunteți de lulu. Mamă, tot îmi vine să apăs E pe chestii. Și aia e treaba. Ah, la level 15 mai e până acolo. Pleacă uniformele direct aici. Bun, ce nu mai avem? Avem de toate. Furniture, products, țaca, țaca. Oh, putem aduce manechine, standuri, shelf-uri și eu te... Bă, câte mai sunt. Ok, de-astea cu brand-uri n-avem. Mai sunt niște manechine. Cumpere, bă, manechinile astea. Să iau un manechin bărbătesc. Ce avem așa puțin? De-astea avem puține. De-astea mai avem. Elegant, lăsăm așa. Pa, na, vedem ce-s. Bine, o să luăm, cred că, din astea de în care avem foarte multe. O, mai am una. Un acolo nu contează. Mai bună, nu contează asta. Bun, și ăsta e manechinul de bărbați. Îl punem direct în geam aici. Și dăm ăsta. Take dress, așa. Eee. Una, mă, nu toate. Eee. Eee, outfit check. Aia zic. Nice, nice, nice. Dar... Mai bun, noi suntem prima aici cu acest video din Clothing Store Simulator. Dacă cumva vreți să mai vedeți mai multe clipuri cu el, știți că nu mă deranjează, mi se pare chiar destul de fun jocul ăsta, mai ales că ne mișcăm așa pe turbo. Așa că nu uitați să dați like, subscribe și așa și comment și ne auzim data viitoare. Hai, pa, pa!